Eu sunt Radu Țurcan, ghid montan local și național. De să-l ajut după asta să terminăm. Nu reușești. Nu reușesc. Eu încerc din toate părțile să-l fixez să tăie pe picioare. Nu așa trebuie. Eu cred că asta e unul din statul care mă Ce facem cu ea? Trebuie de un tins. Ok. E ca așa. Și trebuie de băgat. Și secretul. Nu pune cap. Uite, ia că pui aici, în găuric. Și bagi cu tot acolo în găuric. Dar mijlocul, am ușa, îți arăt. Ia ca așa. Uite, vezi? Eu credeam că trebuie de băgat în toate găurile astea. Nu, dar plipuile... Foarte bine că și cameramanul poate ține cortul. Dar trebuie 3 beți dacă este și camera. Numai 2. Ok. Bun, asta e. Încă o dată bună seara. V-ați dat seama, cu siguranță. Emilian Crețu ne ajută pe noi azi. Am zis de să-l provocăm să facă cortul, iar mâine avem o surpriză pentru voi. Dar intrarea? Emilian. Dați în țară și facem un jilet în cort. Da, și să nu uiți să leși ușa închisă, că la noapte a să ieși vreo 20 în cortul ăsta. Țânțarii. Noi ne ducem la culcare. Sper să dormim pentru că tare mult țânțari. Stomacul gol, la culcare nu ne ducem. Bun, noi vrem să mâncăm, dar nu cred că vă arătăm masa noastră. Doar varză, frunză, sănătate. Dacă avem cumva întâmplător niște fani pe aici, pe la Costești, pe la Duruitoarea, veniți mâine la 6 cu cafeluță, cu lapte de văcuță sau de oiță sau de mâniță, nu contează. Chiar acum vă așteptăm. Bun, dați-și în poză, dați-i, nu știu. Bună dimineața! Bună dimineața, stați că e boțită dulceața. Cum ai dormit în cort? Am dormit ciudat. M-am mâncat toate gâzele, toate animalele de pe aici, pe zonă, dar foarte bine, strâns, repede am dormit. Repede. Dar o leacă de lapte nu se putea de organizat. Lapte? Lapte. Așa cum ni s-a promis aici, este lapte direct de la producătoare. Bună dimineața! Bună dimineața! Ia că asta e viață. Așa. Să aveți o zi reușită, dragilor. Ciudățel, da bun! Dan, ia-mi tragi de ea. Dan, și fes, hai, trage! Stai de scot vâslele. Milian, ține vâsla. Bine, să legat. Dai nu. Doar la National Moldographic. Și urmăriți canalul de YouTube, da? Urmăriți pagina de Facebook, urmăriți contul de pe Instagram. Hai să repetăm! Bun, parcă e ușor. Am dat-mi drumul la... Hai, împinge, Gabi.
Stânga, dreapta, hai. Stânga. Trebuie de încurajat tinerii și nu doar tinerii să călătorească prin Moldova și să descopere. Nu să descopere, pentru că locurile acum sunt descoperite. Un moldovan are dreptul să ducă la o dihnă de exploatare doar atunci când au văzut toată țara și toate locurile frumoase din Moldova. Cu siguranță. Altfel, nu. Trebuie să fie asta citat. În ghilimele. Locuri foarte frumoase în Moldova pe care noi, din păcate, nu le știm toate. Eu, cel puțin, am descoperit abia ieri de această zonă frumoasă. Și mă bucur, știi, că sunt unii moldoveni care investesc în locurile frumoase de acasă și fac diferite cabane, diferite terase, cu sucul, cu papărul și verzi. Și asta este foarte important, de susținut astfel de oameni. Pentru că dacă nu ar și ei în genere și... Întoarcem, hai! Da, apa este superbă! Oba! Urmăriți National Moldographic! Yeah! Normal! Mic accident. Salut, băieți! Lava care mal? Stâng sau drept? Trebuie să-i depășim, Emilian. Oba! Deci, acum am noi sub această apă. Cândva cam în ce ani a fost sate aici? Până în 76, deci în 76. Exact. Aici erau câteva sate, biserici, cimitiri. Deci dacă noi scoatem apa și ne apucăm de ceva, putem să găsim lucruri frumoase și interesante. Bogății! Trebuie neapărat de venit la Doroitoarea. Accident. Trebuie neapărat. Și de urmărit canalul de YouTube. National Moldographic. Да, очень сильно. Я пожалею, что не знал до вчерашнего дня, что есть в Молдове Дороitoarea, что есть в Молдове такие воды чистые. Emilian, tu vrei să spui că Doroitoarea ți-a schimbat viața? Radical, deci eu începând de astăzi, gata, îmi cumpăr casă la Doroitoarea, acolo pe stâncă. Pe Ulianu să-l iau să mă înveț normal să merg cu caiacul și am să vă aștept la la mine. Foarte cald apa. A venit un velurel șerbințel. Gabi! Și mai trebuie de filmat, cum? Hai că nu-și venim, stai-le. Gabi, știi ce scriu? Victor, este rog baidarca de ce? Noi să ducem la mușchi, să scăldăm la chete. Emilian, dar poate mergem la plajă cum apa e caldă. Da, eu mi-am uitat costumul exact la negureni. Și facem în cazul ăsta? Am eu o idee! Haidem! Hai la plajă, hai, dar nu știu cum. Prin Emilian Crețu noi vrem să transmitem un mesaj foarte clar concetățenilor noștri. Următorul. Da? Nu lăsați naher gunoi în drum, nu lăsați, puneți-l dracului, ia că torbă moldovenească, moldovan, Doamne iartă-mă, că nu dă voie să vorbesc prostii aici. Deci, noi când o să ne întoarcem înapoi, eu am să-l iau, sunt urechelnic, și am să-l duc la gunoi. Ia că așa. Foarte bun mesaj. Foarte bun mesaj.
Evacuați-vă gunoiul de lângă lacul Costești Stânca. Wow, și loc frumos! Și voi săriți de aici? Nu uitam și eu. Oho! Suntem în căutarea unui loc în care să ne scăldăm. Apa e foarte caldă și am zis, deși nu. Ok, raz, dva, tri, i... În sfârșit, Radu, după 50.000 de rugămini, la cerul ca Dumnezeu, o sărit în apă. Voi să știți, da. Blin! După plimbatul cu caiacul și scaldat, am decis să mergem în canion. Canionul Dăruitoarea. Și la stânga. Pășim pe urmele strămoșilor noștri. Apropo, în Dăruitoarea, pe dealuri, uitați-vă să găsesc bani. 2 lei, 3 lei, 50 de cenți, încă 20 de cenți. Cineva i-a aruncat ca să mă întoarcă. Asta fac și eu. Veniți la Dăruitoare. Unde și-o pârla? Ia uite și de mare, ia. Gabi, Gabi. Și-o pârlă. Ia câteles. Florișelet. Uite, în cartea roșie. Da? Pentru că iubesc foarte mult florile, de câte am înțeles de la Radu, aceste flori care se numesc trandafiri sălbatici sunt pe cale de dispariție. În cazul în care îi întâlniți, nu îi rupiți, lăsați-i să crească. Doar în Republica Moldova poți cunoaște locurile sălbatice. Uite, Gabi. Oh. Wow. Fereastră spre o lume necunoscută. Dar nu umblăm la ea pentru că suntem în anul 2020 și eu mă tem să mai umblăm la fel de găuri de astea. Eu îndemn toată lumea care încă nu a reușit să vadă această zonă unică pentru Republica Moldova, veniți aici la Dăruitoarea. Probabil că de aici era o cascadă unde duruia tot satul. Lacul și tot asta în genere. E ceva unic. Deci obosiți, dar fericiți. Am reușit să facem foarte multe, să vedem multe locuri frumoase. Noi îți mulțumim pentru că ai acceptat invitația. Nu, de fapt, eu îți mulțumesc tare mult că mai ales am pe mine să fiu invitat la acest interviu. Datorită ție, cu siguranță, inclusiv eu și oamenii care ne urmăresc au descoperit acest loc frumos și unic în Republica Moldova, unde este și munte, este și mare, este tot ceea ce vrei. Și căsuță. Da, de căsuță nici nu mai vorbesc, iată, căsuța se vede în spatele nostru. Și cort, avem duș. Da, dușul, apropo, s-a filmat dușul? Da. Dușul e tare frumos, e din asta așa un pic mai freaky, te vede, adică nimeni nu te vede că e acoperit, dar te vezi toată natura asta frumoasă. N-am reușit să fac duș, dar cu siguranță am să mai vin data viitoare aici și o să fac un duș. Dar noi ne-am scaldat în lac. Păi da, dar noi, după ce te scalzi, în mod normal, scoți sarea de pe tine, așa se face la mare. Trebuie să stai în duș. National Moldographic. Yeah! Clas!